modul de a le întrebuința este diferit, în sensul că aceste aeronave trebuie să desfășoare activități de zbor oriunde în lumea asta și să vină la aterizare cât de repede. Aeronava dispune inclusiv de aparatură de vedere pe timp de noapte și poate fi folosită inclusiv în sprijinul forțelor de operații speciale. Și iată, vine din fața noastră Joy! Superbă evoluție! Cred că dacă ați fi într-o aeronavă civilă și ar face asemenea manevre, nu v-ați simți. Și altceva spune din spate, mai vreau. pregătită o nouă trecere din partea stângă. Iată din ce în ce se adună multă lume aici, mulți spectatori la unul dintre cele mai mari mitinguri aviatice din Europa, FIAS 2025. Anul acesta, 2 zile de spectacol aici pe aeroportul Băneasa. O nouă apropiere la pista 07. Joy Gârs cu al său C27 Just Spartan. Ce să fie! Un zbor plisat! Foarte frumos, pregătiți-vă! Ochii în primul rând lăsați telefoanele, că cel mai bine este memoria vizuală să o folosim. Luați în continuă de către rachete ale posibilități mai. Uitați-vă din momentul de față cam cum este panta de aterizare. Ia uitați-vă ce de coborâre are. Ia frumos, foarte frumos. Bravo, Joy! Fantastic! În aplauzele dumneavoastră, C27 Just Spartan! Asigură și aterizarea, vedeți că n-avea timp să mai facă ce mai avem? Ia să vedem ce mai face echipajul aeronavei C27 Just Spartan, forțele aeriene române. Ce face? Viraj pe stânga, inclinare 60 de grade, cu axare către public. Superbă siluetă, superbă evoluție. Ia să vedem. Aplauze pentru colegii noștri! Viraj pe dreapta, 60 de grade inclinare. Încă o dată vreau să vă amintesc, forțele aeriene române nu sunt forțe pentru airshow. Deci, forțele aeriene române pregătesc piloți pentru activități de luptă. Ceea ce vedeți dumneavoastră și veți vedea pe întregul parcurs al evoluțiilor de astăzi și de mâine sunt evoluții care se folosesc în activitățile de luptă ale forțelor aeriene de pregătire și de luptă. O nouă axare către public. Super bine! Bravo, Joy! Imaginați-vă că această aeronavă poate să zboare noaptea la sub 50 de metri și să facă înclinări de 45 de grade tactice pentru o aeronavă deosebit de manevrabilă. Un viraj pe partea stângă, 27 Just Spartan, pentru alinierea la pista 07, adică direcția 07, ceea ce este către dreapta.
parașutelor pentru a nu fi distruse la impactul cu solul. Și din nou se apropie în fața noastră acest avion superb. Doamne, ce manevrabilitate, fantastic! Foarte frumoasă evoluția echipajului de la Baza 90 Transport Aerian Otopeni. Ia să vedem ce facem acum. O nouă axare. Să ne pregătim să salutăm ultima trecere a echipajului aeronavei C-27 J Spartan, Forțele Aeriene Române. Condus comandant locotenent comandor Graz Joe Romeo, 5500 de ore de zbor. Copilot locotenent comandor Vârdol Mihai, 4500 de ore de zbor. Și Loadmaster Țeprean Maftei, 6500 de ore de zbor. Aplauze pentru ei, salută publică, sus mânuțele, iată-i, ne salută și ei. Felicitări! Excelent, minunat! Minunat și ne pregătim pentru... Chiar ce? A zis ceva?